Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii februarie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în rac. Să vedem despre ce este vorba. Voi începe prima dată cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spun cărțile de oracol, cărțile de tarot, dar și talismanele. Luna februarie a debutat în forță cu reluarea mersului direct a planetei Jupiter prin semnul Gemenilor. Pentru voi acest aspect este unul foarte important, întrucât aveți Gemenii în casa a 12-a. Aici vorbim despre inconștientul colectiv, despre conexiunea cu divinitatea, despre senzația de izolare, de retragere din viața publică, dar și despre, să le spunem așa, dușmani ascunși. Jupiter în perioada de retrogradare, foarte posibil să vă fi întors vouă viața cu susul în jos. Lucrurile acestea se vor încheia în curând, veți avea mai multă energie vitală, veți putea dormi mai liniștiți noaptea, pentru că Jupiter în casa a 12-a, în arhetipul Gemenilor, poate veni și cu insomnie. Pot fi în perioada ce urmează discuții comerciale care implică străinătatea, puteți atrage niște sume de bani din străinătate sau poate fi vorba despre înțelepciune și despre ceea ce se întâmplă la nivel internațional. A fost pentru voi o perioadă de oscilație, să spunem așa, în care posibil să vă fi fost foarte greu să vă păstrați la nivel emoțional un echilibru. Lucrurile vor tinde să se remedieze. Mai apoi Venus a intrat în semnul Berbecului pe casa carierei, unde avem profesia în zona casei a 10-a, unde regăsim menirea, scopul, sensul, scena publică. Venus este magnetică, Berbecul este liderul, este un semn cardinal de foc care reprezintă acțiune, inovație și începuturi. Începuturi la nivel de carieră sau deblocarea unor lucruri care vă propulsează pe voi pe zona aceasta a carierei. Poate fi, așa cum am spus, faimă, prestigiu, imagine publică foarte bună, să fiți foarte radianți, foarte magnetici, foarte populari, de ce nu? Sau mai poate fi vorba despre o idilă la locul de muncă, care acum poate lua amploare. O idilă care poate a fost secretă, care poate nu a mers foarte bine în perioada ce tocmai s-a încheiat, tocmai pentru că unde avem idilele secrete în casa a 12-a, Jupiter a fost în retrogradare. Cumva lucrurile tind să se așeze și capătă contur pentru voi. Poate veni această perioadă și cu o promovare și cu un nou loc de muncă mai bine plătit, cu o poziție mai bună din punct de vedere social. Puteți rezolva foarte multe și în zona autorităților, în cazul în care aveți demersuri în acest sens. Mai apoi toată lumea va beneficia de o senzație de liniște și de echilibru venită din influența impulsului transmis de către Marte și Saturn când vor avea o întâlnire interesantă pe parcursul acestei luni. Și aici vorbim despre voi, casa întâi, dar și despre zona care reprezintă credința voastră. Prindeți mai multă încredere în voi, pentru că și Marte a fost în retrogradare aici pe casa întâi, ori este vorba despre o redefinire, o revenire la nivel de aspect fizic, dar și la nivel profesional. Ceva se schimbă și se schimbă în bine pentru voi. Urmează evenimentul de lună plină în Leu, de această dată pe zona casei a doua, unde veți trage niște concluzii sau unde este necesar să vă faceți niște planuri la nivel financiar mai concrete. Poate fi vorba despre tăierea de pe lista unor cheltuieli mai extravagante, poate fi vorba despre faptul că în sfârșit aveți un buget pentru o achiziție importantă la care vă gândiți, sau poate fi vorba despre o promovare, despre a-ți fi recunoscute meritele astfel încât tu să câștigi mai mulți bani. Ulterior, Mercur intră în Pești pe zona casei a noua, unde avem credința, unde avem religia, planul internațional, străinătatea, unde regăsim și studiile foarte nișate, foarte aprofundate, dar și toate chestiunile legale. Peștii sunt arhetipul tuturor posibilităților, vin cu o imaginație foarte profundă, dar și cu foarte multă confuzie. Astfel că s-ar putea pe parcursul acestei luni, în perioada următoare, mai corect spus, să fiți foarte confuzi când vine vorba despre planul internațional, să vă bulverseze puțin ce se întâmplă în lume în această perioadă, sau poate fi vorba despre redescoperirea credinței, dar la un nivel foarte înalt, fără intermediari, voi și sursa primordială, direct la țintă. Mercur în Pești vă face și foarte intuitivi, s-ar putea să regăsiți în voi o dorință acerbă pe parcursul acestei luni, să studiați ceva foarte nișat sau să căutați niște informații, dar care vă ajută la nivel de spiritualitate.
să vină din voi o nevoie de introspecție, o nevoie de liniște interioară, care sigur că la exterior va întoarce niște rezultate formidabile. Mai apoi Marte își rea mersul direct în rac la voi pe casa întâi. Aici vorbim despre eul tău, despre rolul pe care îl joci tu în această lume, în această societate, cum te văd ceilalți, corpul fizic și ceea ce vrei tu să faci în această viață. Voi, ca și arhetip, sunteți un semn emoțional, sunteți semnul care vrea siguranță emoțională, casă, tradiție, locul meu, familia mea. Iar această oportunitate este foarte binevenită pentru voi, pentru că vă liniștiți. Marte în retrogradare în rac a adus nervozitate, iar de acum înainte vă liniștiți din ce în ce mai mult. Marte în rac aduce posibilități sau aduce influențe, idei, gânduri în ceea ce privește familia, poziția ta în această conjunctură, în acest cadru al familiei sau unde mi este locul. Începi din ce în ce mai clar să îți găsești locul. Poți avea parte pe parcursul acestei luni de discuții care implică aspecte comerciale, achiziții de imobile, înstrăinare de imobile sau relocarea din țara în care ești, întoarcerea în țara natală sau viceversa. Sunt aspecte de foarte bun augur care trasează așa o nouă linie pe care tu poți să mergi mult mai sigur și mult mai liniștit. Și nu în ultimul rând vom avea luna nouă din Pești, iar pentru voi acest lucru deschide cumva o oportunitate foarte bună, fantastică, i-aș putea spune, care te pune în directă conexiune cu divinitatea, dar, așa cum am menționat, fără intermediar, tu și sursa primordială. Asta înseamnă că ai canalele deschise la nivel energetic, clar viziune, clar simțire, că poți simți niște lucruri, că poți lua niște decizii foarte importante în ceea ce privește viața ta de acum înainte, să faci niște studii foarte nișate care te pot ajuta în carieră, să începi să te dezvolți, să citești, să descoperi lumea în care trăim, pentru că de aici, începând din acest moment, te propulsează la nivel de carieră, la nivel de viitor, îți poți face alte planuri și poți aduce în viața ta schimbările de care ai atât de multă nevoie. Peștii aici, în acest cadru, vă pot aduce foarte multă romanță, foarte multă iubire, empatie, comunități, foarte multă iubire. Iubire de tot și de toate. Este o lună posibil mai emoțională pentru voi, însă liniștită. Să vedem așadar ce ne spune și oracolul. Vindecare. Foarte interesant. Vindecare, m-am vindecat și pot să îi ajut și pe alții să se vindece. Prin vindecarea voastră interioară, la nivel de mentalitate, pentru că l-aveți pe Jupiter în Gemeni în casa a 12-a, parcă de acum înainte prindeți curaj. Este o cauză nobilă, este un bine suprem al tuturor oamenilor. Este un nivel de credință care veți vedea că vă ajută și vă susține. O nouă carieră cu Venus în Berbec, cum am menționat deja, o nouă oportunitate, sau pe lângă cariera voastră actuală puteți începe încă ceva, să vă dezvoltați într-o altă nișă, într-un alt domeniu și acest lucru vă aduce vouă stabilitate la nivel financiar cu luna plină din Leu, pentru că veți avea două surse de venit. Pentru alții dintre voi poate fi momentul în care vă retrageți din câmpul muncii, ori pentru antreprenoriat, ori pentru că ați ajuns în etapa pensionării și acest lucru va aduce acum timp. Timpul este cea mai valoroasă resursă a omului, timp pentru dezvoltare personală, pentru vindecare și pentru a descoperi bucuria vieții. Și un mentor spiritual. Mentorul spiritual pe care îl căutați sunteți voi înșivă. Este o lună foarte bună în care puteți parcurge niște etape formidabile la nivel spiritual, în care puteți accesa niște cursuri, niște informații, care sigur că vă oferă o structură foarte multă aici în planul fizic. Și vă va ajuta Saturn, pentru că l-aveți acolo în Pești încă, pe casa a noua, unde posibil la nivel de credință voi să vă fi îndoit o perioadă îndelungată. Asta înseamnă nu cred că pot, nu cred că merit, nu cred că reușesc. Iar această lună vine cu o confirmare că puteți reuși să faceți acele lucruri pe care vi le imaginați, pentru că ceea ce ne imaginăm deja există.
Iar aici avem un greieraș, o doză de încredere nemărginită că mă pot mișca dintr-un loc într-altul sau că pot avansa către direcția dorită. O schimbare de direcție, o lipsă de griji și o avansare, mai multă prosperitate. Însă toate aceste lucruri pot fi accesate prin de-ceuri, prin întrebări pe care singuri vi le puneți, pentru că singuri veți primi răspunsul. Se vor alinia, se vor așeza în mintea voastră niște informații care vă ajută să intrați într-o vibrație care manifestă foarte ușor, de unde puteți accesa ceea ce vă doriți voi. Să vedem la nivel de relație, plan material și emoțional. Pentru voi în mod dedicat, pentru că l-aveți pe Marte în semnul vostru, lucrurile ar trebui să fie pas cu pas precum o felină, mai ales pe zona financiară. Aștept momentul potrivit și mi calculez foarte bine pașii și îmi fac o strategie. La nivel de relații, unii dintre voi sunteți foarte încrezători în ceva anume aici, pe zona relațiilor, ori începeți din nou să credeți în iubire, ori a fost foarte multă agitație, mai ales dacă sunteți în cupluri. Ați traversat o perioadă de agitație, de confuzie, la nivel de comunicare, la nivel de interacțiune cu partenerul vostru, foarte multe așteptări de la voi sau poate voi ați avut foarte mari așteptări de la partenerii voștri care au făcut tot posibilul sau care inconștient au fugit de griji și de responsabilități, voi simțindu-vă singuri. Însă apare soarele. Este 3 de bâte aici, 4 de bâte și cavalerul de spade. Înseamnă că începem să ne apropiem mai mult unul de celălalt. Înseamnă că începem să sărbătorim ceva sau ne facem niște planuri de vacanță și de călătorie. Lucruri care ne ajută. Aspect foarte important care ne ajută. Unii dintre voi vă faceți planuri de relocare sau sunt aici discuții care implică un spațiu locativ, o casă, tranzacții, dar la nivel imobiliar, pe care le puteți face acum. Pe de altă parte, unii puteți discuta despre ideea de a deveni părinți. Sunt posibile și aceste lucruri. Dacă mai doriți sau nu să aveți copii, sau poate fi vorba despre copiii voștri care vă informează că veți fi bunici. De asemenea, pentru cei care sunteți singuri, această lună vine cu șansa de a vă conecta cu cineva, de a cunoaște pe cineva, poate fi mai degrabă în mediul online sau undeva la o petrecere sau într-un moment din spațiu și din timp în care voi vă simțiți bucuroși, mulțumiți, sunteți învăluiți de o stare de beatitudine. Pe de altă parte, este un fel de teamă care se risipește. V-ați temut, v-ați îndoit de niște lucruri, dar care nu erau reale. Și în această lună vă liniștiți și vă convingeți că lucrurile stau bine. Poate fi și pentru cineva anume ideea de a părăsi o relație, de a ieși dintr-o relație pentru că relația respectivă vă epuizează și nu duce practic nicăieri. Oricât de mult ați dori voi să conviețuiți unul cu celălalt, este o incompatibilitate aici care iese la suprafață. Nu gândiți la fel și atunci vă bateți foarte tare în idei. Este obositor. Mai poate fi vorba pentru cei care sunteți în relații deja formate, în cupluri, despre faptul că vă mai dați o șansă, începeți ceva nou pentru voi, intrați într-o nouă misiune împreună de viață, aveți planuri, aveți proiecte la care lucrați și toate aceste așteptări și planuri să știți că se pot concretiza rapid. 3 de cupe, bucurie, celebrare, un eveniment la care mergeți, o petrecere la care sunteți invitați sau pe care o organizați sau o călătorie, o revedere cu cineva drag. Cei care sunteți singuri, este un moment de bucurie aici, este o oportunitate foarte bună să cunoașteți pe cineva. Unii dintre voi, așa cum am spus, vă eliberați dintr-o relație care v-a făcut să vă închideți foarte tare în voi înșivă. În timp ce voi, cei care sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva și este cineva singur, care ceea ce gândește aia spune. Mai poate fi vorba și despre un moment, despre o situație care se clarifică, după care vă liniștiți. Este ca și când, credeam că nu. Stai liniștit, lucrurile merg bine.
Talismanul. Menirea ta este aceea de a reuși și de a avea succes. Poți avea succes pe parcursul acestei luni, uite, la nivel de relații, să cunoști pe cineva sau să lămurești lucrurile în relația ta de cuplu. Poate unul dintre voi a fost supărat, confuz în ceea ce privește cariera, locul de muncă și acum face niște cursuri, trebuie să vă respectați, trebuie să vă sprijiniți reciproc pentru că asta va aduce liniște în casă, este o sărbătoare, este ceva legat de succes, succesul vostru ca familie sau succesul unuia dintre voi, dar care îl bucură și pe celălalt. Pentru alții dintre voi este și o confirmare că sunteți iubiți și apreciați acolo unde sunteți. Wow, la nivel financiar, vedeți Venus în Berbec, își va face pe deplin simțită prezența, este un început aici. Berbecul și Nebunul, regele de bâte și înalta preoteasă. După o perioadă incertă, se clarifică niște lucruri și avansați în carieră sau la nivel de antreprenoriat sau pur și simplu primiți o promovare, se poartă niște discuții sau ar trebui să portați niște discuții de negociere, renegociere a clauzelor din contractul vostru de muncă pentru că vine la pachet cu o promovare. Niște hotărâri importante pe care le luați, trebuie doar să scăpați de teamă și de dubiu. Să nu vă îndoiți de ce este al vostru sau de ceea ce puteți face. Și vor juca un rol foarte important toate planetele care se regăsesc în Pește acum, pentru că vorbim despre puterea credinței. Cât de mult cred că pot reuși. Îl avem pe Neptun, îl avem pe Mercur, îl avem pe Saturn acolo, vom avea și Luna nouă din Pești și Nodul Nord în Pești. Asta înseamnă o nouă direcție. În funcție de credința ta poți să-ți schimbi viața și luați-o la propriu. 7 de bâte. Momentul în care tu urci, momentul în care tu știi ce ai de făcut, momentul în care poți rezolva la nivel financiar niște lucruri extraordinar de bune. Și 4 de bâte, bucurie pentru tine, pentru casa ta, pentru familia ta, sau poate pur și simplu să fie vorba despre un contract de muncă pe perioadă nedeterminată, un loc de muncă foarte stabil sau creșteri în vânzări, în afacerea pe care tu o ai acolo la locul de muncă și în consecință primești niște bonusuri pentru că îți este recunoscut meritul muncii. La nivel emoțional avem planetele din Pești și din Fecioară, nodurile lunare. Nodurile lunare din Fecioară și din Pești pe tine te întorc în copilărie de unde a pornit totul și este aici o nevoie iminentă de a vindeca ceva, de a schimba ceva. Are legătură cu ceea ce crezi tu și cu ceea ce ai crezut deodată și vorbim despre credința ta, despre schimbat tiparul gândurilor tale, despre mentalitatea ta, despre cât de mult crezi că poți reuși în această viață. Pe de altă parte este vorba despre tot ce are legătură cu aparatul digestiv, cu tubul digestiv, cu o alimentație mai sănătoasă. Poate fi vorba despre o revenire sau despre niște investigații medicale pe care le faci sau ar trebui să le faci în această lună pentru a te ocupa și de sănătatea ta. Sau poate dintr-o dată este în tine o nevoie de a descoperi la nivel holistic cum funcționează corpul uman, o aliniere între minte, trup și suflet, care sigur că îți dă putere și te face magician. Pentru alții dintre voi este vorba despre unul dintre copiii voștri sau despre copilul vostru care vă preocupă acum, dar la nivel de viitor, la nivel de sens al vieții, aveți discuții despre școală, despre direcția pe care mergeți. Poate fi vorba și despre ceva performanță sau despre capacitatea copilului vostru de a avea rezultate bune în ceea ce privește activitatea școlară. Uite, am luat direct cu roata destinului și cu justiția, cu judecata. Sunt momente foarte importante, cheie, pe parcursul acestei luni în care, în funcție de deciziile tale, să știi că se pot trasa mai multe direcții pe care poți merge și alegerea ți aparține ție și doar ție. Se deblochează ceva ce a fost blocat se deblochează și crește, însă ai nevoie de un plan și de o strategie foarte bine organizată pentru a nu mai scăpa lucrurile de sub control. Asul de bâte, o nouă direcție, proiecte noi, decizii noi și 6 de monede. Oricât de entuziasmat ai fi pe parcursul acestei luni, încearcă să fii foarte organizat și să ai planificat totul.
Pe de altă parte, pot apărea în viața ta evenimente, situații, persoane pe care nu le așteptai, pe care nu le cunoșteai, care au un rol foarte important în ceea ce privește nivelul tău de încredere, sau sunt, știți voi, oamenii aceia care ne ies în cale, care indirect ne ajută să ne schimbăm viețile. Pentru alții dintre voi neapărat este nevoie de o atenție deosebită asupra sănătății și asupra modului, pentru că aveți nevoie de o rutină mai sănătoasă, pur și simplu o rutină mai sănătoasă, poate ați simțit haos mult și multă oboseală și acum foarte mulți dintre voi puteți spune ok, avem nevoie și de un concediu și de liniște, pentru că unde duc toate acestea? Emoțional vorbind, veți prinde curaj. Veți prinde curaj să faceți foarte multe lucruri. Și scutul, să-ți găsești protecție în iubire. Să protejezi ce este al tău. Poate ați proteja foarte mult ceea ce este al vostru, familia. I-ați proteja pe ceilalți și uite că v-ați lăsat deoparte pe voi. Iar luna aceasta, februarie, vă deschide poarta, ușa, către sufletul vostru și către propria voastră identitate. Cu Venus în Berbec este un fel de revenire. Ăsta sunt eu, asta sunt eu, uite ce pot să fac. Și lumea vă aplaudă, primiți complimente pe parcursul acestei luni. Să vedem așadar ce ne spun și talismanele. O inimă întoarsă, v-ați agitat, v-ați supărat pentru niște lucruri, din teamă, din confuzie, din teama de necunoscut. Postscriptum, te iubesc, cineva vă iubește. Uite, vă veți simți în siguranță, veți simți că lucrurile totuși sunt stabile și că nu aveți de ce să vă temeți. Pentru alții dintre voi poate fi cineva din trecut care vă iubește, o persoană la care v-a rămas gândul, o persoană care a însemnat foarte mult pentru voi sau poate fi o persoană din trecut pentru care voi ați reprezentat foarte mult, foarte mult și pe parcursul acestei luni se clarifică ceva în acest sens. Ori doriți să reluați conexiunea, ori conexiunea pur și simplu se reia pentru că se sincronizează toate în așa fel încât să vă reuniți, să vă întâlniți. La nivel de creativitate și de idei și de inspirație, poate nu au fost ultimele luni cele mai bune pentru voi, însă lucrurile de acum înainte tind să se schimbe. Este o mai mare doză de inspirație, este mai multă încredere în voi înșivă, pentru că puteți și reușiți. Pentru alții dintre voi simțiți că este nevoia să încheiați ceva, să rezolvați ceva, a rămas ceva neterminat, nediscutat, nefinalizat și această lună este optimă pentru a sărbători rezultatul, pentru a vă liniști, pentru a trage concluzia potrivită. Unii dintre voi vă faceți amintiri, iar pentru alții dintre voi este o mare reușită. Aveți ceva în minte, ce v-ați propus și reușiți. Un unicorn. Vă îndreptați către ceva foarte bun. Aveți un ideal, dar este un ideal pe care îl puteți implementa. Leul, luna plină din Leu. Din casa a doua, Săgetătorul, Scorpionul. Descoperiți ceva în această lună sau treceți peste un blocaj emoțional, mental și puteți avansa către o carieră mai bună sau către un nivel financiar mai stabil. Pe de altă parte, sunteți foarte strălucitori. Voi, ca să fiți bine și la locul de muncă, trebuie să fiți bine acasă. Uite, vorbeam despre niște analize, aceasta poate fi și dantura, poate fi o vizită la stomatolog sau poate fi vorba despre bani pentru niște analize. Pe de altă parte, dacă aveți provocări cu dantura, este bine să le rezolvați, să încercați să rezolvați aceste lucruri pentru că fiecare dinte în parte reprezintă ceva anume. Un cadou pe care îl puteți primi sau această lună vă este foarte benefică și avansați. Uite, de 2 ori arcul de triumf, dublă victorie.
dublă șansă, dublă victorie. Ori intrați într-un parteneriat foarte bun, ori aveți pe cineva care vă ghidează pașii, vă instruiește, vă sfătuiește și acel sfat, acele idei sunt pentru voi revelatoare, ori este vorba despre o întâlnire, o reîntâlnire, despre o concretizare a unei afaceri, a unei idei, a unui proiect. Din acest moment și până în toamnă, lucrurile pentru voi se pot schimba. Este o perioadă de 6 luni în care puteți pune în practică ceva foarte bun. Este un început. Uite, voi sunteți giveri, cei care dați. Sunteți cei cărora le pasă foarte mult și de ceilalți oameni. Acum, important este să vă asigurați că și primiți ceva la schimb, pentru că în momentul în care doar dăm, ne deschidem energetic și pierdem energie dacă nu primim și ceva la schimb. Să fim buni și să fim empatici, însă în egală măsură trebuie să fim conștienți de situație și să nu ne îndreptăm către oameni care profită, pentru că noi intrăm într-o vibrație a sacrificiului. Văd aici un copil blonduț. Poate unii dintre voi aveți copii mici blonduți. Pot fi provocări la nivel de stomac, gaze la stomac, indigestie, ceva intoleranțe pe care le descoperiți, metabolism lent, arderi. Să fiți atenți la tubul digestiv. Un vis mare, un plan mare, un vis mare care poate deveni realitate. Visul tău poate deveni realitate. Și repet, visul tău poate deveni realitate. Trebuie să crezi atât de puternic în el. O mașină mare, este aici o mașină mare, un SUV, ori vă puteți schimba mașina, ori pur și simplu pentru unii dintre voi este o trecere la o altă etapă, este o ascensiune, o situație financiară mai bună, un loc de muncă mai bun sau o garanție în relația de cuplu, în familia voastră, vă simțiți voi mai stabili, mai apreciați, suverani, independență. O lună extraordinar de bună, veți vedea că vă liniștiți și lucrurile se așează sub o altă formă, capătă totul contur, dar așa cum vă este vouă potrivit. Succes! Vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!